Zgârcit-o. Zgârcit-o. Dă-i și lui Alesia broscuța. Pupu pe Alesia, mama. E Pupu. Pupu pe Alesia, că plânge, uite. A Pupu, mama, e și pe ea. Așa, bravo! Uite că ea vrea să facă cu două rățește. Uite, s-a stai acolo, lasă-mă, că n-ați îngheață. Ei, lasă! Mama, îmi strici filmulețul. O pupi? Ce frumos! Bravo! Ce curăț ăsta, Ana? Te sperie râsul ei? Nu e Ana. Ana, unde e? Unde e Ana? Ia caută pe Ana. Bau!